Vă salut din Gorj, din nou. Suntem în 12 octombrie, este cam 10:30 dimineața și sunt pregătit să fac ceva pe aici, pe la mine, prin stupina de acasă, să spun așa, pentru că aici am o vatră mai micuță. Eu, având toate cutiile cu fund antivaroa, de regulă mai trec printre ei și spuneam că mai trec printre ei și ridic capacele din față, uitându-mă dacă văd gol jos printre intervale, înseamnă că trebuie să mai reduc cuibul cu o ramă. Cuiburile au început să se deschidă, cu toate că nu este decât în jur de 15 grade pe aici, și am ajuns aici la o colonie și am vrut să desfac cuibul lateral, să-i reduc, să iau o ramă, să o reduc și n-am putut. Am fost nevoit să fac fumul și de aceea și spun câteva cuvinte și arăt ce am eu pe aici în acest videoclip, pentru că am observat că și la noi în Gorj și ca peste tot în țară, invazia Varroa a fost puternică și ce este de spus mai important așa, vatra pe care mă aflu eu aici are cam în jur de 35-40, că mai am și pe acolo, mă am aici prin spate 35-40 cred că am aici de familii de albine. Am și râuri care sunt tot familii socotite acum, pentru că nu mai ai ce să le mai spui roiuri. Revenind la Varroa, trebuie să spun că și la mine aici am observat pe această vatră, care n-a fost deplasată nicăieri, că am fost probleme cu Varroa și a fost ciudat, pentru că datorită vecinilor sau datorită faptului că n-au fost transportați, nu mi explic nici eu prea mult, dar văd că acest fenomen se întâmplă cam peste tot în țară. Cei care au fost afectați puternic de Varroa anul acesta pare să fie cei care n-au dus stupii în pastoral și au stat acasă. Am văzut recent un videoclip în care tot la fel cineva spunea că a fost infestat de stupii vecinului pentru că nu au fost tratat. Este și asta o cauză, dar în principal cauza suntem probabil tot noi, pentru că nu testăm și nu verificăm cam o dată la 2 săptămâni printr-un tratament care știm noi că este eficient și care îl avem la îndemână. Eu nu sunt de acord cu testele acelea cu alcool, dar în fine, dacă se face un tratament cu varachet, probabil, sau ceva pe bază de amitraz prin fumigație, se poate observa la 5 familii, 10, dacă există sau nu păduchi, pentru că nu poți să faci la o singură colonie, este exclus. Și acum să desfac aici, am un stup care nu-mi dau seama, nu știu, nici nu știu matca de când e, dar nu e de anul ăsta în niciun caz, și lângă el am un roi. Eu am apucat să-i scot hrănitorul și diafragma, dar n-am mai putut pentru că a venit albinele. El este în situația de a-i fi redus o ramă și nu am putut pentru că au ieșit albinele. Voi face repede lucrul acesta pentru că este simplu. Spuneam că am ajuns aici să iau o ramă. Pare o colonie din asta infestată cu Varroa, dar eu cred că aici e cazul de matcă bătrână. El albine ar avea aici ceva. Îl las pe 4 rame.
e scos să aibă puiet. La mine aici puietul se întrerupe de vreme, dar eu știam colonia că este slăbuță, dar probabil matca e cauza. Am varianta aici, nu e o problemă, îl știu și de asta am și început cu el, pentru că varianta o am aici lângă mine, am roiul pe care îl voi uni sigur cu ăsta. Ăsta nu prezintă nicio garanție. Deschid și roiul, colonia de lângă, pentru că nu vreau să spun ceva care nu se poate confirma. Deci aici cam așa arată roiurile. Nu toate, bineînțeles, unele sunt mai bune, unele sunt... Dar în general eu le am pe 4 rame și probabil și ăsta se poate reduce. Nu mai are rost tratamentul ăsta că e de mult. Asta se poate scoate rama. Și o dau după diafragmă. Asta e plină cu miere. Și următoarea trebuie să aibă albină mai multă. Iese și pe următoarea destulă. Deci sunt vizibile, într-un fel sau altul sunt vizibile efectele infestării cu varoa în toate zonele. Eu cred că pot gestiona toamna asta, sau am gestionat cât de cât destul de bine varoa, dar trebuie să mai reduc și eu din când în când câte o ramă prin ei, pentru că n-am mai umblat de circa o lună efectuând ultimile tratamente și controle. Aici el arată cu albină, cu chestii, dar nu, eu mai trebuie scos o ramă. Dar oricum, dacă am ajuns aici, iau câțiva la rând și voi face lucrul acesta, că cu o ramă eu îi iernez mai larg, e clar că trebuie o ramă luată, e clar. Dar așa va intra la iernat. E foarte important de spus câteva lucruri acum despre cum arată stupii la mine aici, la această dată, pentru că vor apărea discuții. Dumne, sunt albine puține, sunt probleme, trebuie iernate în 3 rame, în 4 rame, în 5 rame. Diferența între ceea ce am eu aici și ceea ce au alții, eu o pot justifica foarte simplu. Albina care
se vede în coloniile mele este albina care va fi și în luna viitoare, va fi și în decembrie, va fi și în ianuarie. Pentru că eu nu am gram de puiet pe niciun familie, albinele care sunt rămase, să spunem, după varoza, după ce-o mai fi fost din ăștia virusii provocați de varoa, albina care este albina care a rămas în familie și albina care nu mai crește puiet, nu mai hrănește puiet, nu consumă mierea pentru a produce în cuib, pentru că, repet, de fiecare dată și spun lucrul acesta și am spus tot timpul, a crește puiet presupune a ține în cuib minim 30 de grade, acolo unde este puiet, și asta presupune un consum mai mare de miere, ceea ce va duce la scăderea rezervelor până în decembrie și noi o ținem așa, cum spuneam, parcă într-un videoclip anterior, hrănind continuu albinele ca și cum le-am avea la grăjdi. Acum, este adevărat că sunt zone și zone în care se prelungește inevitabil acest mod de a pune sau de a crește puiet de către familii de albine în funcție de zonă, în funcție de polenul de afară și în funcție de alte probleme care apar în stup și în principal varoa. O familie care are la ora aceasta puiet pe 2 rame, minim, am văzut și eu pesărite, să spun așa, prin câte un videoclip pe net, că sunt câțiva care mai au și câte 2-3 rame de puiet. Există o excepție în care matca a fost schimbată, s-a unită colonia cu un roi și matca este tânără, a preluat puietul de la roi sau a văzut că a fost probleme cu colonia și matca fiind tânără mai depune un puiet pe o ramă. Dar că să ajungi cu 2-3 rame de puiet și cu albină puțină, este foarte probabil ca albina să se împuțineze în continuare, ceea ce este foarte periculos. Deci spuneam că contează foarte mult stadiul coloniilor în evoluția lor, mă refer la această dată, pentru că eu ce arăt colonii care acum sunt, să spun așa, în termen din ăsta mai electronic. Familiile mele se află în stand-by. Aici este o colonie care este pe 2, 4, 6, 8, 9 rame. Bineînțeles că așa a rămas, dar să reduce, n-are cum să fie așa ceva. Iau și o ramă din margine pentru că am ajuns aici și nu mă apuc acum să desfac cuibul mai încolo. În fine, stai să vedem. Iau prima ramă și așa îl și las, că nu, treaba lui face ce cam vrea pe ceea. Da, nu are albină de ramele astea și nicăieri în România, nici eu nu cred, dar iau pe asta care are rame de nucleu, îi reduc chiar 2. Și da, sunt curios să mă duc mai încolo. Da, iau și pe asta 3. Da, n-are rost. A, nu. Da? Să-i dau 3 afară. 3 dau. Nu, eu o las pe asta.
Deci spuneam că aceste colonii au albină care se va duce mai târziu în toamnă, în iarnă și către primăvară. Bineînțeles că trebuie să scot, că nu poate să ierneze o colonie pe 3, 6, 9 rame, n-are cum. Dar rămânând așa, îi scot și eu 2 rame, să mă uit dacă are cumva puie, dar nu cred așa ceva. Nu există așa ceva. No. Exclus. Aș vrea să-i scot una din partea asta de aici. Nu. Nu, dacă pot să o scot. Da, că e mai goală. Eu scot. Și rămâne pe 7. Lucrul acesta eu nu l-am făcut momentan. Nu există niciun pericol, dar eu am procedat așa continuu, am redus din august, spuneam, la cuiburi, progresiv față de aproximativ cantitatea de albină și au rămas cum au fost acum o lună, pe 9 rame, pe 8 rame. N-am redus mai puțin, numai care au fost cu probleme. Și ăsta e pe 3, 6, 8 rame. Bineînțeles că n-are cum să rămână pe 8 rame. Îi mai iau una, deci. E plină cu miere, dar n-are rost. Eu pun după diafragmă ultima de aici și am terminat bâlciul. Asta e. Rămâne pe 3, 6, 7. Aici am un roi. Știu sigur. Parcă am ridicat capacul, da. Asta e roi. Care trebuie să-i reduc o ramă, probabil. Că este pe 5, dar el ar trebui să fie pe 4. E plină cu miere. N-are importanță. Eu punem după diafragmă și așa rămâne. Până la urmă, ca să vorbim despre realități în apicultură, nici eu nu pot să am colonii. Ia uitați cum arată pe deasupra. Dar nu este pe ea, e 3, 6, 8 rame. N-are cum să rămână pe 8 rame. Vreau să spun că nu pot eu să am cumva colonii de albine gigantice. Este albină până pe ultima, da. Îi iau o ramă și așa îl las, pe 7.
spuneam că nu pot eu să am familii de albine diferite sau extraordinar de bune față de vecini sau față de apicultura din Oltenia, față de vecini, e posibil, fiindcă fiecare cu tratamentele lui, fiecare cu modul lui de hrănire, când începe, când termină, că foarte multă lume spune că dom'le, n-am avut timp să le dau de mâncare în august și datorită acestui chestii îi dau acum în octombrie mâncare, că n-am ce mă face. Asta este. Asta e goală, cu celule de trântori. Pe aici puțină miere, nu o las, așa și pe asta aici, că poate scot alta. Și asta are. Și ultima ramă care vreau să o scot. Aici există un pericol, fiindcă sunt 4 rame și nu e bine să fie după diafragmă rame. Aici după diafragmă nu trebuie să fie rame apropiate unele de celelalte, pentru că există riscul să-și mute cuibul acolo, dar asta se întâmplă mai ales în situații în care sunt probleme cu coloniile, mai ales cu atacul de varoa, când instinctul natural le face să migreze către partea opusă cuibului, pentru că se știe că în situațiile în care atacul de varoa este foarte periculos, acum în toamna, începând din septembrie, coloniile de albine încep să roiască, un termen folosit des de apicultori, atunci când albinele pleacă împreună cu matca din colonii. Este un instinct natural în primul rând și al doilea rând este și un instinct de fugă datorită atacului puternic de varoa, știind că puietul este infestat și fug, pur și simplu fug din stup pe principiul, cum spuneau ăștia în America, acum fugiți dacă nu vreți să muriți. Așa că și coloniile de albine, părerea mea este că atunci când de multe ori pleacă din cuib, există și un aspect care trebuie luat în seamă legat de o problemă a coloniei, fiindcă există această neclaritate de ce să ducă după ramele cu miere pe ramele goale după diafragmă. Despre ramele după diafragmă aș vrea să spun iarăși câteva cuvinte, pentru că am văzut în practica celor care acum postează ca și experți prin apicultură, pentru că sunt vechi, bine, sunt unii și mai noi, strâng ramele cu miere după diafragmă, dar așa cum am arătat în ultima ramă din dreapta coloniei, era câteva albine. Nu există niciun pericol de a lăsa una, două rame după diafragmă distanțate, pentru că un cuib de 4-5 rame de albine nu se poate muta după diafragmă pe două rame. N-am înțeles și cred că e o practică pe principiul ne luăm după alță. Toate ramele cu miere din colonii
le iau și le duc în magazin spunând că am rame la rezervă. Dar dacă ai ramă la rezervă, când ai nevoie de ea, te duci de fiecare dată în casă să o iei. E foarte bine să lași câte o ramă, chiar două după diaframă cu miere, pentru că nu se știe atunci când umbli la stupii ce găsești, ce probleme mai găsești și cui mai dai. Revenind puțin la plecarea cuibului din stânga sau din dreapta în stânga și din stânga în dreapta, există, gândesc eu, și un mod de organizare neadecvat al cuibului, pentru că spuneau mulți că, și mai spun încă, și sunt apicultori care știu, acolo în mijlocul cuibului obligatoriu trebuie să rămână o ramă, două cu centuri de miere mai mici, pentru că albinele caută să-și formeze în primul rând ghemul pe celule goale, migrând în sus, în spate, în față, depinde unde își fac cuibul, migrând prin circulația lor repetată în ghem, deplasându-se ghemul către miere. Așa că posibil și plecarea cuibului din ramele cu prea multă miere în ramele după diaframă. Acum, sunt situații, am văzut, critice. Eu nu pot să spun mult mai multe despre tratamente, pentru că câteva lucruri pot să le spun. Cel mai eficient tratament rămâne totuși tratamentul făcut pe bază de fumigație, cu fureto, cu varachet, cu, eu îi spun, acel tun care se dă după masa cu jet puternic, și folosesc substanțe pe bază de amitraz. N-am folosit batic în fumigație sau altceva. N-am încercat, dar nici nu mi-a trecut prin cap încă. La ora actuală n-am văzut pe nimeni, dar la ora actuală pot să spun că în situația în care mă aflu acum aici pe vetrele mele, și o să mai fac un videoclip și pe vatra cealaltă din Totea, unde am în jur de 80 și ceva de familii, în situația vetrelor mele, eu cred că stau bine, raportat la ceea ce se întâmplă în țară. Repet din nou, cantitatea de albine care este în familii la data aceasta, când ne uităm, ar trebui să fie cantitatea de albină pe care o găsim și în ianuarie. Pentru că după luna ianuarie, începând din februarie și începând cu creșterea puietului, deja încep albinele să pice, pentru că încep să se uzeze. Până atunci albinele nu fac decât de a aduce ceva polen, dacă mai este pe natură acum, sau de a mai aduce ceva nectar după la struguri, prune, ce mai sunt fructe. La mine în zonă nu a fost ceea ce am mai văzut și eu pe la câte unii culesuri de nu știu ce spun ei pe acolo, că flori care dau nectar prin octombrie. N-am prea auzit pe aici prin Oltenia, poate o fi pe undeva, dar în principal în zona mea mana, că asta e cea mai periculoasă, se produce cam, așa să spun, în mijlocul lunii august. Mană de toamnă, cules de toamnă, nu am observat până acum pe aici. Așa că nu am mai multe de spus decât că știu și eu în zona mea oameni care au pățit și au probleme cu varoa. Anul viitor probabil va fi mai dificil, nu știu cum va fi iarna, și ca și sfat eu nu pot să spun decât că trebuie încercat, dacă iarna mai blândă, să pornim creșterea sau ciclul de evoluție al familiilor mai devreme, pentru că astfel încercăm să dezvoltăm coloniile, să ajungem în primele culesuri la pom fructifer cu ele cât de cât
bine, adică cu o evoluție bună. Acum nu știu ce se va întâmpla. Pe aici, pe la mine, nu am probleme, deci acolo aveam stupul acela care am avut cu probleme, am nucleul lângă el. Am observat ceva pe imaginea camerei la telefon, că s-a albit puțin vizionarea, nu știu din ce cauză, nu mă prea pricep cu tehnica asta. Oricum, n-am făcut un videoclip de mult și nu știu cum va fi următorul. De aici din Gorj vă spun să aveți parte numai de bucurii cu albinele. Vă salut!